Saltă lume, eu sunt Gol și bine v-am găsit la episodul cu numărul 4 din episodul cu numărul 5, pardon, din FTB Survival. Ce vreau să facem? Deci am apăsat pe ăla. Bun, să luăm niște lemne. Facem niște bețe. Și să mai facem unelte pe perete sau cum, nu știu cum să le zic. Bun, deci mai facem încă 3 pickaxe-uri. Așa. Încă 3 săbii. Așa. Încă 3 X-uri. Bun, și shovel, încă 3, bine. Nu mi-am ajung bețele. Bun. Așa, deci punem aici, punem aici, punem aici, vin aici, alo, așa, aici, aici, bă, scuzați, mouse-ul e cam bulit, click dreapta. Bun, și X-urile, așa, și am mai fost off camera pe aici prin mine să mai vedem și am găsit un zombie, l-am omorât și unde-s? Ia uitați ce-a picat. Bun, scuzați, asta a fost alarma mea, să mă trezesc. Da, așa numai ca să vă spun, e 6:30 dimineața. Deci, stați numai o secundă. Bun, e 6:30 dimineața, e târziu. Și na, bun. De-abia m-am trezit să filmez, așa că nu o să fiu prea vorbăreț. Aici am mai pus apă off camera, deoarece dacă vă uitați, o să vă uitați la videoclip, la fostul videoclip, adică videoclipul cu numărul, cât dracu mă, dacă nu vine acum. Dar nu vreau să plantez aici, vreau undeva separat, că doar de-aia sunt morcovi, să mulțim porci speciale. Bun. Luăm 2 de astea și mai luăm de aici, din pământul ăsta. Bun. Cred că o să pot să astup chestia asta cu apă. Deci am un strat, 2 straturi. Hai să facem 3 straturi de morcov. Bine că momentan avem doar 2, dar o să crească între timp și totul să avem aici tot pregătit. Deci o să încep de aici. Deci. Bun, deci, că acolo nu o să pun apă. Deci, da, vine un strat, 2 straturi, 3 straturi. Da, așa se plantează, da. Bun. Avem și niște bone meal, așa că o să-l creștem. Bun.
Ia să vedem. N-ar rău să-l dau cu un singur bon, mi-l las, vreau să crească toți deodată. Bun, ia să vedem. Hai să luăm un pic. Am dat, stai că trebuie să pun apă. Am uitat. Hai să mergem să le punem și apă. Pun așa pe un rând mai îndelugat. Și după aceea dacă mai trebuie mai fac și voie de apă. Bun. A, da, și aici o să vină. O să iau imediat un pic și o să vin să sparg acolo, să vedem ce îi. Așa, dacă se poate sparge cu pickaxe-ul, să sperăm. Chiar nu știu. Nu-mi vine acum aminte ce material ar putea fi. Ia pataitul ăla. Și am găsit și quartz. O să avem, credeți-mă că o să avem nevoie de mult quartz de ăsta. De-al dracu de mult. De exemplu, eu mă joc pe un server cu niște prieteni și ca norocul că suntem destul de mulți pe server și mi-a cerut un ajutorul, l-am ajutat, chestii de astea și el avea mult quartz. Și ca norocul că mi-a dat el câteva stack-uri. Deci... Dar de ce ia atâta quartz? Nu, atâta patite. Așa nu prea am ce să fac cu el. Bun. Totuși să avem, să nu strică. Să pun aici unde e plantat. Numai de 2 ori să facem un izvor de la permanent și acum e foarte ușor să punem noi apă. Am văzut foarte mulți youtuberi care habar n-aveau cum să facă un izvor de la permanent. Nu dau denumiri și chiar dacă a ajuns faimos și așa, numai așa, măcar nu-i meritul lor, meritul celui care e deja faimos și face videoclip cu tine și logic că lumea o să se uite la tine. Deci nu mi se pare prea logic, dar bine că poate. Apă că se face noapte, de ce nu mă pot culca? Bun. Așa. Nu prea știu ce să facem noi. Episodul ăsta. Am zis că vreau să mergem să vedem dacă... Bine, n-am zis, am gândit-o. Dacă mai are ăsta rășină. Nu. Văd că a crescut unul nou. O să tai o frunzele și lui ăsta. Bă, dar greu dau. Bun. Mergem să vedem ce fac plântuțele. Ia uitați. Bun, avem raspberry și mellowberry. Hai să luăm ouăle. Le spargem, bineînțeles. Că avem nevoie de găini. Așa. Bun. Avem nevoie, de fapt, stai să reformulez. E destul de greu momentan până o să găsim suficiente resurse încât să avem asta, să ne facem un query și pistoane, bineînțeles. Uitați unde-i că nu văd ăsta. Are nevoie de un pickaxe de diamond, mult gold
Hai că iron nu-i problemă și destul diamond. Avem nevoie de 8 diamond. Să nu mai zic că avem nevoie de vreo 14 de astea. 14 aur. Deci destul de mult. Având în vedere că suntem la început, de-abia avem niște iron și ne pe acolo. Cred că am mâncare acasă, o să las să crească ăsta uniform. Când sparg, să sparg tot deodată. Hai să vedem, mai avem fructe de astea. Dau puțin, dar având în vedere că cresc destul de repede. Vedeți? Deci dau chiar puțin. Cu 2 de astea îți umpli un hangry de ăla. Hai să mai luăm ce avem de mâncare. Mai luăm și ăsta. Și cookie-ul. Și o găleată, cred că. Land dirt avem. Dirt mai punem la locul lui. Hai să luăm și un stack de cobblestone. Bun. Ce am de gând să fac? Să mergem în mină. Torțe. Mai facem câteva. Bun. Bețe nu mai am, facem. Așa. Și voila. Bun, lăsăm asta acasă, dar de fapt îl punem aici. Mâncarea am luat. O să avem nevoie de pickaxe-uri. Unde avem niște iron, să facem și un pickaxe de iron. Nu o să folosim decât doar dacă dăm peste chestii care nu o să le putem sparge cu pickaxe-ul de piatră. Luăm toate pickaxe-urile. Luăm 2 săbii. Hai să fie 3. Deci punem sabia pe locul 2. Mai luăm un shovel, dar stai că lipsește unul, e ciudat. Ceva nu-i bine. Ceva nu-i bine. Bun. Da, lipsește unul. Da, l-am folosit acolo, cred că. Bun. Și hai să luăm și un ex. Pentru orice eventualitate. Bun, eu am de gând să m-aș gândi, adică să mergem. Am mâncare. Eu zic să mai luăm totuși, că nu am chef să... Bun. Nu știu cât timp o să stăm, de azi zic. Și aș vrea să scot niște waypoint-uri. Deci, ăstea delete. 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 Ăstea. Bun. Decât home. Dar n-am casă pe aici? Nu, hai să facem și pentru casă. Nu-mi place culoarea. Vreau verde. Casă. De fapt vreau așa un verde mai... Nu. Mai galben. Bă, galben am zis. Așa. Bun. Bun. Da, bun. Hai să mergem în cave-ul ăla mare, de acolo. Nu știu cum să fac să aduc găinile mai aproape. Undeva un pic mai aproape. Dar vedem. Ia uite un creeper. Aoleo, 3 creeperi. Bun. Tu-s proști de tot creeperii ăștia. Mie nici nu mi-a dat mult damage și... E ce aici? Aluminiu? Tin. Hai, dăm un shitting dacă tu zici. Este timp aici. Hai să luăm.
Aș vrea să coborâm acolo jos. Da, o să avem nevoie de gravel, deci nu știu, într-un episod să trească să mergem și după niște gravel. Gravel, clay și sand avem nevoie de astea 3 chestii pentru a face anumite alte chestii, mă rog. Un cuptor de la mare în care poți să smeltuiești, să faci iteme mai bune, nu numai din fier, diamond ăsta, poți să faci din cupru, din niște chestii care le găsești în Nether. Numai la din cupru sunt alea din piatră, adică nu poți să spargi nimic important, tot de fier îți trebuie să spargi ceva mai sofisticat. Numai n-arată așa mai... Nu pot să zic că bengos, că nu arată deloc bengos, dar... Da, totuși, așa de fiță. Ia uite aici Iron, deci prima dată când am intrat în cave-ul ăsta, nu m-am uitat pe pereți, nu m-am uitat nicăieri, numai înainte ca prost. Și în lateral, numai calul mai face așa. Bun, acum l-au venit niște cupru, niște căul. M-aș duce după căulul ăla. Să nu picăm. N-am chef să pic. Nu, prea sus. Nu e bine. Așa, văd că sunt două de astea. Hai să ne apucăm de treabă. Cred că o să stăm vreo 2 episoade. Aoleu. Au, fuck. Repede pe piatră, Futui aia mică, gâzăița aia mică, să o frec la nas. Cine a făcut ea nouă? Of, futui nația aia mică. Bun, hai să oricum acolo înapoi sus. O să coborâm și jos. Doar că nu chiar acum. Bun, să-mi bag piciorul în chestiunea aia mică. Și am disperă alea. Și nici n-am fost pe fază să iau sabia la ele. De obicei mor repede. Era să murim în cave. Mă rog că am picat în apa aia. Bun. E, uite aici niște gravel. Bun, deci cam atât a fost din episodul ăsta. Ce să zic. Până data viitoare, baftă!